Te-a luat cu el ciobanul, vară. Femeie să-i fii printre câinii de la stână și femelă alfa, mireasă bătrână. Te-a luat cu el fierarul, vară. Un covale în loc de inimă să-i crească. Focul negru să-și împotcovească. Te aud cum tragi de zile în lanurile surde de porumb. Ai coatele julite și respirea plumb. Bună dimineața, noapte. Ți-a încărunțit privirea, vară fără râuri, și ți-e mâna tot mai rece, înfierbântată, doamnă. De astăzi se moare altfel, de astăzi e toamnă. Morarul negru, un personaj pe care l-am cunoscut și pe care nimeni nu l-a văzut, în muzeul Astra de la Sibiu, plimbându-mă noaptea. În loc de mâini avea lopeți și în loc de ochi numai scăieți. Pe umărul tăcut al nopții, morarul ulge zorii. Din trupul lui de piatră cresc una după alta morile și macile și învârt pe dos. Timpul nostru doar piele și os. Și nici nu simți că îți subrumă somnul între șoapte, morarul surd al miezului de noapte. Din stufăriș apare despletită dimineața. E deja mâine și în sfârșit se lasă ceața. Ca o cascadă de aur să ne pârjolească setea. În zorile afunate, fântânile și-au băut apele. August inundă cu avalanșe de foc. Pe pământul crăpat a mai împietrit un hoinar. E miezul de zi, se moare. Porumbul respiră țărâna mută. Poteca spre apă e un desen de cuvinte aride ce pocnesc ca niște spini la coborârea de pe buze. Buze din carne de piatră, căscate ca o intrare în peșteră la răcoare. Mintea, un deșert încremenit sub coada scorpionului. Șarpele din lanul de porumb a încolăcit satul cu tăcerea sa rece în amiaza asta morții. Mai un pic și asediul se va încheia. Din august va rămâne doar un breloc de alamă cu soarele gravat pe el. Ca un pahar de arșiță vitală pentru zilele cu ploi de rugină din canistra lui decembrie, ai cărui șoim de gheață ne vor ciuguli din ochii tineri ultimele lumini de august. Thank you.
Violența în noul sex. Violența noastră cea de toate zilele. Nu ne lăsa fără ea. Lasă-mi să ne bălăcim în ea, să juisăm, să strigăm more, more, more. Vrem să fim ca Bonnie and Clyde, ca Taxi Driver. Vrem să fim în scena din baia lui Hitchcock, cu muzica lui Umbra, cuțitul, apa. Vrem să privim estetic sângele împroșcat pe pereți, ca și cum nu există în realitate, să ne curgă palele. Să privim cu gura căscată imaginea în care Guy Ritchie filmează detalul violent sacadat, imaginea în care Quentin Tarantino împușcă țesele bandiților în filmele lui. Vrem infomaniac să ne șocheze, să simțim, Doamne, să simțim ce nu mai putem simți. Lasă-ne ororile noastre de laborator. Nici nu ne trece prin cap ce-ar fi dacă ne-am aflat chiar acolo, într-o oroare atât de șocantă, încât ne-ar pocni inima de frică. Vrem să ne trezim ca și cum nimic nu s-a întâmplat, ca și cum niciodată nu am văzut avioanele intrând ca niște cuțite în trupul turnurilor gemene și cum ne-am imaginat zgomotul asurzitor intrând în plin, în inox, geamuri securizate, beton armat. Nenorociții plinși acolo, prinși acolo, se aruncau în gol, înnebuniți de frică.
zgomotul trupurilor căzând pe asfalt. Nu vrem să știm nimic despre cele 2000 de trupuri de copii, femei și bărbați uciși, dantelați cu gloanțe, sfârtecați de gloanțe, îngeri plâng lângă trupuri, dar violența noastră, cea de toate zilele, este noul nostru sex. Televizoare unele peste altele până în cer, turnul Babel al televizoarelor cu sunetul dat la maxim, să nu ne mai auzim. Dacă ar fi liniște, am auzit plânsetul copiilor și al femeilor îmbrăcate în negru din cap până în picioare, plânsetul sfâșietor, un vaiet dintr-un capăt al pământului până în toate marginile lui. Trupurile mor de durere, inima se oprește. Durerea în starea ei pură, hidoasă, nu e estetica, nu e estetica urâtului. E sângele, inima, oasele, carnea, ochii, mâinile, murind. Murind cu adevărat nu e ca în filme. Nu e violența aia de teatru pe care gustăm stând în fotolile noastre moi din catifea. Murind cu adevărat suntem morți încă din secolul trecut, de când am adus violența în casele noastre, în paturile noastre, în capul copiilor noștri și nu mai știm unde începe și se termină inima. Unde începe și se termină sufletul. Unde începe și se termină trupul. În secolul ăsta copiii se detonează singuri. Trăim cu toții în violența joc global. Nu ne lăsa fără violența noastră cea de toate zilele. Fără violența noastră cea de toate zilele am fi obligați să ne privim ochi în ochi. Să ne vorbim, să ne iubim, să ne ascultăm. Lasă-ne violența noastră și când nu mai suportăm viața, ne vom detona în fața iubiților noștri. Copiii în fața părinților, mamele în fața copiilor, femeile în fața bărbaților. De frică cumpărăm ziare, mărșăluim umăr lângă umăr de parcă am putea să speriem zeul crimei care pântuie lumea. Miroase a praf, a sânge, a praf de pușcă, a metal contorsionat. Sufletele noastre se contorsionează precum metalul. Un urlet prelung al durerii copiilor împușcați în țările groazei. Sufletele noastre se contorsionează. În fiecare zi, în fiecare secundă în care violența este noul sex. Frica intră în suflet ca un glonț, rupe tot sufletul sufletului. Je suis Charlie, un râs hidos al sufletelor, în care mai pâlpâie speriată o ultimă fărâmă de iubire. Frica și violența cu care trebuie să trăim, pentru că ne e frică să trăim fără frică și violență. Cum ar fi să dispară dintr-o dată toate imaginile cu sânge, cu țeste crăpate, cu trupuri sfârtecate, toate filmele artistic de criminale, toate știrile, toate armele, toți nebunii, radicalii, extremiștii, cum ne-am trezit noi fără violența noastră cea de toate zilele, cum am trăit noi fără să ne ascundem după toate astea, cum ne mai păcălim noi unii pe alții, cum am putea noi altfel să stăpânim lumea, să avem tot pentru că vrem tot aurul, toți banii, diamantele, petrolul, Wall Street, Rolls Royce, spațiul, subsolul, aerul, totul, femeile, bărbații. Frica asta s-a cuibărit în fiecare celulă care inspiră, respiră violență, aruncând în afară cancerul puturos care dospește. Se întinde, se insinuează în toate subsolurile, se cațără ca o iedră otrăvitoare până la ultimele etaje ale zgrienorilor, aproape de cer, de unde îngeri ne privesc ducându-și una la gură. Îngeri îngroziți, acoperindu-și ochii și urechile, să nu mai vadă, să nu mai audă, să nu mai simtă. Mirosul de carne fumegândă, atinsă de gloanțele calașnicoavelor, mirosul pe care îl lasă în urmă proiectilele care străbat aerul, ducând moartea ca o scrisoare de adio. Lasă-ne în ispită, fără ea fi ca îngerii, ar trebui să ne auzim, să ne vedem, să ne vorbim, să ne vindecăm sufletele, inimile, trupurile. Pâinea noastră, cea de toate zilele, este violența noastră, cea de toate zilele. Aici împărăția violenței, sexul nostru, urletul nostru, zgomotul, furia, deznădejdea. Ți-ai întors fața de la noi, ne-ai lăsat să ne cufundăm în violența noastră, cea de toate zilele. Tu niciodată nu ne asculți. We'll be right back.